Ei bine, dragilor, m-am gândit să vă fac și un live de aici din Como, Italia, și să vă arăt câteva chestii pentru cei care vor să viziteze vreodată zona aceasta a Italiei. Aici am ajuns în portul Piper, ăsta cum îi zice, la coada lacului Como, care este uriaș. Uitați-vă ce este aici, la coadă, la vaporașe, așa ceva. Ieri aici erau peste 500-700 de oameni la coadă la bilete pentru vaporaș. Am zis să vă fac un live de pe lac cu, să zic așa, punctele de atracție, pentru că unii prieteni mi-au cerut asta zilele trecute. Bă, nu ne-a arătat și nouă nimic de acolo, pe viu. Mai filmulețe de pe munte. Pe undeva pe acolo, pe munție, pe acolo am fost eu zile trecute. Deci am trecut de portul unde se urcă lumea pentru o călătorie cu vaporul. Lac care are o adâncime medie de 150 de metri și una maximă de 430 de metri. Aici, de exemplu, este primul dock, prima parcare de embarcațiuni mai mici, private, dar o să ajung să vă arăt și ce e la docul de șalupe, de bărci cu motor, unde poți închiria barcă cu motor sau poți călători cu o barcă cu motor de viteză, privat, contra cost, desigur. Am trecut de 2 ori sau de 3 ori pe aici și de fiecare dată era o nebunie acolo. Efectiv se bătea lumea să plece cu bărcile cu motor. Uitați cum pleacă lumea cu și coadă aici, cum pleacă lumea să închirieze șalupă, barcă cu motor sau, mă rog, șalupă, să plece pe lac, contra cost, private. Nu e atât de multă lume astăzi. Zilele trecute era omor aici, 100 de persoane la rând. Plin de fete frumoase pe aici. Cum spuneam, zilele trecute, aici, la unde se îmbarcă lumea pe șalupe, pe bărci cu motor, era omor, se făceau liste de așteptare. Atât de mulți erau. Apa foarte, foarte limpede. Peștii nu stă acasă, n-am văzut atâtea zile pești pe aici. Localitatea aceasta, Como, este foarte, foarte vizitată, un punct turistic, să spun, ca un magnet, tot timpul anului. Și datorită faptului că temperatura permite acest lucru, chiar dacă în toamnă, iarnă, primăvară nu prea se poate face baie, apa ajungând și la 3 grade. Acum, în perioada asta, apa are în jur de 25-27 și poate ajunge chiar și la 30 de grade. Am făcut eu baie marți sau miercuri și efectiv nu simțeam că sunt în apă. Atât de caldă era. Bine, am făcut baie undeva pe partea aceea, pe acolo. Deci dacă veniți aici în Como, vă puteți plimba cu șalupa, vă puteți plimba cu barca, puteți plimba câinile prin apă. Uite. Am ajuns și la zona Regina Margherita. Este punctul de plecare a funicularului, cum se zice, un tren, mai pe românește, care urcă într-o poziție de tăia capul, undeva sus acolo, pe munte. De unde e o panoramă, se spune că se vede mare parte din Italia, de acolo de sus. Și e o coadă aici, uitați. Alaltă ieri era coada până dincolo de 100 de metri. Foarte multă lume. Acolo sus de tot se duce funicularul într-o poziție ceva de genul, vezi doar cerul când te duci, nu vezi nimic, stai cumva pe spate și nu găsesc o poziție în care să vă arăt funicularul, trenul acela care urcă sau coboară, în ce hal urcă sau coboară. Cigagică mișto acolo. E prin pe aici de așa ceva.
Da, de aici se poate vedea pe colțul clădirii, nu știu cum pot apropia. Deci efectiv urci pe spate, stai pe spate și urci până sus. Se vede pe acolo pe undeva calea ferată, cum să-i zic, nu știu. Cred că are 2000 și ceva de metri înălțime muntelăul ăsta. Urci până în vârf, acolo sunt niște iară chestii mișto, puncte de atracție. Așa, uite și vaporul care a și plecat, care vă spuneam că este 8 euro. O să ajungem imediat și la o țâșnitoare de asta, pot să spun fântâna. Lumea care face baie aproape pe oriunde. Dacă nu se oprește filmarea, nu cade internetul, o să vă arăt și zona de închirierii caiace, plăci și acolo e și un bazin de înot, o școală de înot, mai mult pentru copii. Deci că interzis scăldatul, nu? Ia să nenea vrea să sară în apă. Hai! I-a făcut semn să sară și a sărit. Iată și fântâna. Și vreau să vă arăt, să vă arăt că printre strand și ce aici, un restaurant, o chestie, nu știu ce, și în partea asta la fel, poți coborî la lac. Și acolo se duc oamenii și fac baie. Gratuit, bineînțeles. E o frumusețe. Aici lumina se stinge, cred că pe undeva pe la ora 3 dimineața, poate chiar mai târziu, în sensul că abia atunci începe să mai liniștească pe aici traficul. Seara pe aici nu mai poți merge, e plin. În concluzie, dacă ajungeți la Como, la lacul Como, să nu ratați plimbarea măcar cu vaporașul. V-am spus că costă în jur de 8 euro biletul. Nu știu dacă dus întors. Poți chiar să iei furnicura la acela, să mergi până în vârful muntelui și ai o panoramă acolo de îți stai răsuflare, așa am înțeles. Sper să ajung și eu zilele astea acolo, sus, și dacă nu fac un live, măcar o să fac o filmare, să vedeți cum se vede Italia de sus. Și dacă ajung și fac filmare, o să postez pe toate rețelele, să vă arăt și vouă, să vă împărtășesc și vouă. Ideea a fost de a vă da câteva ponturi micuțe. Am omis să vă spun că undeva pe malul celălalt și pe malul ăsta, deci pe malul stâng sau pe malul drept al lacului Como, sunt case celebre, unele dintre ele se și pot vizita. Una este a lui George Clooney, o casă cu vreo 20 de camere, am înțeles. Așa, iar o altă casă ar fi a Rianei. Și Riana și-a cumpărat o casă ieftină, că nu are bani. Am înțeles că a costat vreo 120 de milioane de euro casa. Săraca de ea. Așa. Tot așa, vreo 12 camere are și vila lui Riana. Se pot vizita, le poți vedea și de pe lac și de pe pământ. Dar pe mine personal nu mă interesează. E casa lui Dracu, că e casa lui Lacu, dar nu mai pot eu de ele. Dar pentru cei interesați puteți vizita sau măcar le puteți vedea. Sunt foarte multe construcții, eu nu pot apropia sau nu știu să apropii pe live-uri, nu prea le am cu TikTok-ul și nici că mi-aș dori să le am foarte mult cu TikTok-ul. Vă mulțumesc, sper că v-a fost de folos sau v-a plăcut, v-ați delectat puțin. Ceau, zi frumoasă!